bă, ăsta prea des de schimbă. Mie nu-mi place că pare al dracu, iar ce face acum parcă strică hip-hop. Auzi la elbă, și unul de grame. Păi dau înainte-or că mă-nvăd de drum. Las lumea să-l bat, oricum nu ascult. De stai sunt îmi fac filmul și nu am de gând să mă opresc decât când ajung. Așa că nu dau la întors, nu te dau la înălțime cu bilet la cost. Eu dacă pierd timpul, pierd cu folos. Mie nopțile albe, am fac viața roz. Bun, luăm prima oară pe ziua de azi, luăm Bacovia, când o să mor, o să mă iubiți. Deși eu am impresia că am făcut regla aia pe live, nu știu, eu așa mi-aduc aminte. Sper că nu greșesc și sper că nu e copyright claim, că dacă vă uitați pe canalul meu, au dispărut 80 de clipuri dintr-o dată. Bă, 80. Așa că eu nu o să mai fac react-uri la copyright claim. Pare rău, am nevoie de butonul de abonare. Pentru live-uri, că tot voi vreți live-uri. În principiu, după ăsta o să apară... Surpriză, nu vă zic. Ce ați cerut voi ieri cel mai mult în comentarii, cam aia o să apară. Hai să vedem, hai să nu mai pierd timp. Știu greșesc enorm, știu greșesc sunt om. Am încercat să mă schimb, dar nu e deloc ușor. Mi-am văzut frați căzuți, unii încă mai dorm. Mi-am dus prieteni la groapă și zilnic mi-e dor. Am stat cu fete de treabă, dar am stat și cu zdrențe. Am învățat că oamenii-ți poartă fețe. Nu m-am ascuns niciodată de tristețe. Am stat cu demoni, le-am băut din esențe. Aseară am vorbit cu Dumnezeu, mi-a zis că-s Dumnezeul lor. Am vorbit cu moartea, mi-a promis mă ia în somn. N-am vorbit cu garda, știi că... Am vorbit cu moartea, mi-a promis mă ia în somn. Că e cea mai ușoară moarte. Nu-s genul să torn. Am vorbit cu mine, mi-am găsit locul pe tron. N-am vorbit cu garda, știi că nu-s genul să torn. Am vorbit cu mine, mi-am găsit locul pe tron. Când o să mor, o să mă iubiți, e clar. Atâtea capcane, uite homie cum le sar. Viața-i despre riscuri, am dat totul pe un zar. N-a fost totul în zadar. Nici atunci când aveam bani și voiam cumva să-i fac. Nici atunci când... Nu mă sparge autotune-ul, știți bine că nu mă prea... Bă, nu-i deranja, nu știu, nu mă deranjează chiar atât de tare. Mai ales că omul are versuri în pula mea. Dar parcă prea mult autotune. Parcă prea mult. Am iubit, dar într-un final ea a plecat. Nici atunci când mă duram, tot ceea ce jur s-a spart. Am văzut sufletul în ochi, nu-l ascunde după far. Când o să mor, o să mă iubi. Bă, da, el are album gen temă Dead Note. Uitați și mărul, after writing the cauza decesului, 40 de secunde. O vorbit un pic de demoni. E albumul ăsta? Bă, dar eu n-am făcut react pe canal, că parcă văd că am făcut react pe canal. Not for me, album review, Kira. Alin Florin. Da, nu am făcut. Nu am făcut. Când o să mor, o să mă iubi. Și din ziua în care n-o să mai fiu, să-ți amintești că am fost aici un timp. Trebuia să... Normal că nu-i pe gustul lui Alin Florin. Normal. Când o să mor, o să mă iubi. Când o să mor, o să mă iubi. Și din ziua în care n-o să mai fiu, să-ți amintești că am fost aici un timp. Mă piși pe arfe, haine scumpe, gen designer Gucci. Stătea pe străzi rupți în talpă toți papucii. Și aveam sărăcie în brațe, dar cumva le-am și legat. Mi-au venit puși la concerte ce plângeau că i-am scăpat de... Bă, mi-aduce un pic a Lil Wayne, numai că mai rapid. Mi se pare mie. Tristețe și depresie și gânduri suicidale. Când toți au cântat de branduri, eu am stat și am scris din foame pentru oamenii. Când toți au cântat de branduri, eu am stat și am scris din foame. Corectus. Corect, Bacovia, corect. Simplice, tu-i privești cu dispre... De-aia sunt abonat la tine, de-aia. Îți n-ai văzut mai mult de ochi, fiindcă pui pe orice preț. Dar nu totul are un preț, în morții tăi lasă vrăjala. Cât e un strop de libertate pentru unul cu pârnaia. Cât costă o viață... Lasă vrăjala, cât e un strop de libertate. Cât e un strop de libertate pentru unul cu pârnaia. Cât costă o viață nouă pentru o mamă fără...
dacă duci un suflet uman într-o lume de roboți. Da, coaie. Bă, hai că Bacovia... Bă, sound-ul, nu pot să zic că mă sparge sound-ul. Nu pot să zic. Dar versurile sunt bune rău. Sunt bune. Pula mea. Bă, lămă! Sunt tot te lupți de o viață întreagă, însă doar tu ești intrusul. Ai dat și de bani grămadă, te-a orbit, ți-a plăcut gustul. Iar când trebuie să strâng, nu mă întreba că nu știu. Când o să mor, o să mă iubiți. Când o să... Așa se întâmplă în general cu artiștii, probabil asta vrea să zică. Când o să mor, o să mă iubiți. Mor, o să mă iubiți. Și din ziua în care n-o să mai fiu, să-ți amintești că am fost aici un timp. Când o să mor, o să mă iubiți. Când o să mor, o să mă iubiți. Și din ziua în care n-o să mai fiu, să-ți amintești că am fost aici un timp. Când o să mor, o să mă iubiți. Când o să mor, o să mă iubiți. Și din ziua în care n-o să mai fiu, să-ți amintești că am fost aici un timp. Bă, nu-i rău, nu-i rău sound-ul. Hai că-i dăm un minus 1 la sound, că nu-mi place mie autotune-ul ăsta. Are, mult mai, are piese mult mai bune a Bacovia, mult mai bune, în care nu folosește atât autotune. Îi dau un minus 1. Versurile merg, merg bine, merg bine, că nu... Nu o cânta de pis, de droguri și mașini luate în chirie. Băi, ok, pula mea. Hai să-i dăm un 8 spre 9 la pesă. Eu zic că sunt indulgent, nu? Adică știu clar că omul poate mult mai mult, ca să ne înțelegem, să nu ziceți că-s hater. Bun. Postez clipul ăsta și sper că vin cu surpriza după. Dați și voi un like, un share, un subscribe, un follow pe Instagram la frate, fratele vostru, link în descriere. Până data viitoare, poate chiar azi, v-am salutat.